Ole, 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 Ceaușescu nu mai e. Asta cântam când eram mic. Ții minte, e foarte clar. Au mai fost anumite proteste în anii trecuți, dar chestii mici care s-au stins foarte repede. Dar ce interesant că fix la Timișoara, fix de atunci a început să se ducă în toată țara vestea. Mi se pare total extraordinar să ne gândim noi acum, dacă aș trăi în comunismul anilor 80, în mod special la anilor 80, ar fi mai băga efectiv într-o curte la țară, ca precum un câine în lanț care ar sta și ar lătra toată ziua, doar că acel lătrat ar fi în capul meu, pentru că nu poți să-i spui nimănui nimic, pentru că ești constrâns de frică și constrâns de regim. Pentru mine, probabil ar fi un tărâm prea opresiv. Eu nu prea sunt... Nu că nu sunt de acord cu plecatul din țară, dar eu mi-aș dori din tot sufletul să fie bine aici, alături de familia mea, de prietenii mei, Aș vrea totuși să nu fie nevoie să plec departe de ei. Nicăieri nu-i ca acasă până la urmă. Știu că poate e o mentalitate ciudată pentru cineva tânăr. Eu am rămas din comunism cu o reacție adversă pentru tot ce înseamnă defilare, stat drepți, tot ce înseamnă cumva o persoană automată și nu una reală. Când mă gândesc la comunism, mă gândesc la gri, mă gândesc la control, mă gândesc la un sistem bolnav, mă gândesc la frig, mă gândesc la părinții mei și la cum stăteau la cozile interminabile. Cea mai mare boală lăsată moștenire asupra poporului, faptul că trebuie să ai o frică de a fi tu însăți. Anulare de personalitate, frica de a avea idei proprii. Făcând greșeli, dând cu capul de tavan și așa înveți cine ești tu de fapt. Lucrul ăsta nu s-a vrut în comunism. Șoc. Comunismul mă duce cu gândul la îngrădirea omului de rând și în mod special la omorârea speranței că tu ai putea face ceva. Tocmai în ciuda faptului că noi de obicei ne amintim chestiile negative care ni s-au întâmplat, este o proporție de 1 la 4, așa că ar fi mai logic să ne amintim traumele pe care ni le-a lăsat comunismul, chiar și pentru cei care nu au trăit în comunism. Ca popor am rămas speriați. Oamenii nu au încredere, le e frică să vorbească. Părinții mei fiind destul de tineri în momentul Revoluției, simt că s-a reflectat în creșterea mea comunismul, perioada prin care ei au trecut. Poate că m-au educat mai mult în direcția aceasta de a aprecia toate oportunitățile pe care le am, faptul că nu-mi lipsește absolut nimic, mi se spune tot timpul. Mă pot gândi doar la competitivitatea care era tot timpul subliniată. Mă pot gândi la fraze precum de ce ăla poate și tu nu poți. Ambiția asta, zidul acesta de ambiție al românului, de a le face el pe toate, la el în țară. Și asta ne-a scăzut foarte mult nivelul de empatie. Am devenit din ce în ce mai răi unii cu alții, am refuzat să mai înțelegem punctul de vedere al celuilalt. Nu putem decât să blamăm. Un lucru care se numește învățarea neajutorată, în care ne-am pierdut orice fel de speranță că ceva ar putea să mai meargă bine. Chiar am cunoscut oameni care pur și simplu sunt atât de descumpăniți încât vor doar să își continue existența până când se va termina și nu mai au niciun pic de empatie față de generațiile care urmează. Cred că este un produs al lipsei de speranță. Această speranță care nu a murit de tot, dar nici nu e foarte departe de a se duce cum că ar putea fi mai bine.
Oamenii care gândesc așa, cred că au văzut doar ce era mai negativ și mai negru. Ce cred eu că a însemnat Revoluția pentru poporul român? Când mă gândesc la Revoluție, mă gândesc la eliberare, mă gândesc la incertitudine, mă gândesc la speranță. Mă gândesc la Doina Cornea, Corneliu Coposu și mulți alții care meritau mai mult de la noi. Mă gândesc la ce curaj le-a trebuit oamenilor să iasă în stradă, să scandeze împotriva unui regim. Când mă gândesc la Revoluție, mă gândesc la acel strigăt Libertate, care este minunat. Mă gândesc la eroii noștri care au murit, tineri, și au murit asumat. E așa un cuvânt gol în vremea noastră, asumat, dar știau că poate se va trage. A însemnat un fel de eliberare. Îți dai seama câtă frustrare și câtă frustrare s-a adunat în oameni. De fiecare dată când văd imaginile cu toți oamenii aceia în stradă și era acea fericire, acea bucurie, practic a fost primul moment din viața lor în care au putut să spună ce simt și ce gândesc. Am auzit foarte multe povești și depinde pe cine întreb, depinde dacă îmi întreb bunica, care probabil ar spune că a fost foarte bine în comunism. După atâtea nopți și revelioane în care ți se tăia curentul, ți se tăia apa caldă, mă gândesc cât de grozav se simțea să ieși în stradă și să urli libertate. Gata, ne-am săturat. Ne-am săturat. Mă uit la ei și cu ce preț? Eliberare. Nu știu dacă a însemnat libertate, pentru că, din păcate, la conducere în continuare se află oameni care erau și atunci și care sunt corupți până în măduva oaselor și atunci nu știu dacă se poate numi libertate. Asta este părerea mea de om care nu a trăit în comunism, dar din păcate îl resimt. La 31 de ani de la practic primele scântei ale Revoluției, am început să ne întrebăm ce se întâmplă, încotro o luăm. Și, din nou, cred că singura armă cu care putem lupta este doar empatia, doar educația. Ar fi timpul. Investiții masive în educație. Că nu suntem empatici, că nu avem câtuși de puțină răbdare unii cu ceilalți. Ne place mult mai mult să judecăm decât să facem schimbări, decât să învățăm. Și doar generațiile noi care nu mai resimt vechiul regim în educație, doar ei ne pot salva. Generația tânără dornică de mai bine. Dar mai e ceva, eu cred că mulți au instinctul natural spre libertate. E foarte important să nu le transmitem și lor această lipsă de speranță. Mai avem foarte mult de lucrat și asta se reflectă în birocrație, în atitudinea oamenilor. Trebuie să învățăm să fim mai uniți, deși se presupune că acest comunism este un regim care ne aduce pe toți împreună și cu toții facem și așa mi se pare că a dezbinat. Deci mai avem foarte multe de învățat și mi se pare că ne mișcăm foarte încet. Întotdeauna am avut lucrul acesta în minte, că avem sprijinul Uniunii Europene, însă cei care trebuie să se ocupe de acest proces, de tot ce înseamnă acest sprijin, fac cumva să îl folosească tot pentru propriul interes. Și atunci nu pot să zic că am contat foarte mult.